sectorului. Clotilde Arman face declarații, să ascultăm. Operatorul de salubritate lucrează pentru statul român și nu invers. Ce se întâmplă acum este un șantaj total inacceptabil și pe care statul român nu trebuie să-l accepte. Vedeți pe străzile sectorului 1, cum vedeți aici, cum vedeți acolo, niște muncitori al operatorului de salubritate care muncesc, care matură, care prestează niște servicii scumpe, dar când e vorba de serviciu public, de ridicare de gunoi, ei nu prestează acest serviciu când este obligatoriu prin lege, prin regulamentul de salubritate, prin contractul lor, este obligatoriu, au obligația să presteze acest serviciu public. Ei ce fac? Este că fac toate celelalte servicii scumpe, dar serviciu public pe el nu-l prestează. Este un șantaj și este inadmisibil. Eu repet, acest operator de salubritate lucrează pentru statul român și nu invers. Am văzut niște gunoaie care erau, adică muncitorii dădeau cu jet de apă pe trotuar, pe carosabil și dădeau cu acest jet de apă și pe gunoi fără să-l ridice. Vi se pare o situație acceptabilă? Încă o dată, este o situație de șantaj care nu este acceptabilă. În orice capitală europeană, a doua zi s-ar fi oprit acest șantaj. Astăzi am făcut o solicitare către ANRSC, care este autoritatea care reglementează activitatea aceasta de salubritate. Am făcut o solicitare de analiză pentru ridicarea licenței acestui operator șantajist. Atât am vrut să vă spun. Spunea prefectul Capitalei în această dimineață că așteaptă și din partea dumneavoastră o propunere în urma soluționării acestui conflict. Cam care ar fi punctul de vedere al primăriei în acest moment, pe lângă ceea ce ne-ați spus deja? Primăria a avut mereu același punct de vedere. Noi suntem gata și ne dorim să-i plătim pe sortator direct, nu prin firma de salubritate. Noi deja am făcut o plată de 9 milioane în ultima zi a lunii mai, precizând clar că 4 milioane sunt pentru sortator. Ei n-au primit, sortatorii n-au primit suma respectivă. Noi ce ne dorim este pentru toate facturile care sunt neplătite către sortator și facturile care vor fi în viitor, sortatorii să fie plătiți direct. Nu avem nicio problemă cu asta, noi ne dorim asta. Da? Este soluția asta de cesiune de creanță. Noi am crezut că operatorul va fi de acord cu această soluție normală. Ei vor să continue șantajul. E foarte grav. Deci cer în continuare starea de alertă, îi veți cere asta în continuare prefectul? Bineînțeles, cer în continuare starea de alertă. Starea de alertă mi-ar permite să am un operator de backup, mi-ar permite să plătesc direct, să-i plătesc direct pe sortator. Da, starea de alertă îmi dă niște instrumente. Pe o perioadă limitată de timp. Pe o perioadă limitată de timp, perioada propusă este de 30 de zile. În 30 de zile putem să rezolvăm multe probleme și mai ales putem să terminăm acest șantaj intolerabil. După finalul stării de alertă, ce se va întâmpla? Vom reveni în aceeași situație? După ce se instaurează situația de urgență, o să avem de alertă, o să avem într-adevăr o soluție de backup. În viitor, de fiecare dată, în prima zi, în prima oră, când vedem că operatorul nu-și respectă contractul, nu respectă reglementările, nu respectă legea, este legea la nivel european, reinstaurăm starea de alertă. Contractul cu... Poliția dimineața. Ce s-a întâmplat? A fost un incident. Am explicat ce s-a întâmplat. Echipa noastră este hărțuită în continuare, dar nu ne intimidează, nu schimbă absolut nimic. Și operatorul de salubritate publică a venit cu o variantă prin care și-au dat acordul de principiu în cazul în care sunteți de acord să plătiți o anumită sumă de bani din facturile restante. Ei sunt de acord să semneze ca primăria sectorului 1 să plătească în mod direct sortatorii. Vorbim de o sumă de 14 milioane, din care 4 să meargă către sortatori.
Vi se pare echitabilă această ofertă financiară? Nu, ce a propus este mult mai mult decât ce spuneți dumneavoastră. Ei vor ca noi să nu mai contestăm nicio factură, ceea ce nu putem să facem, că sunt deja contestate aceste facturi. Nu uitați că aceste 4 milioane pentru sortator, cum am spus mai devreme, deja s-au achitat. Adică am spus deja că l-am achitat, era mențiune în scrisoare că o parte din banii plătiți pentru Romprest erau pentru sortator. Eu cred că v-am spus... Atunci când au crescut prețurile, prin hotărârea Consiliului Local, vă aflați și dumneavoastră în calitate de consilier local. Nu știu exact cum ați votat atunci, dar v-aș întreba totuși de ce nu ați atacat atunci măsura, proiectul în instanță? Atunci, în calitate de consilier local, am avut mereu aceeași linie, de 5 ani am aceeași linie. În momentul în care un prestator de salubritate are un monopol public, este delegat, are un serviciu public de prestat, regula este aceeași, este o regulă la nivel european. Noi îi decontăm costurile, da? Adică are niște costuri, îi decontăm costurile plus un profit. Da? La nivel european acest profit este de 5,5%, peste 5,5% se numește ajutor de stat și este interzis. Ca să îi decontăm costurile, trebuie să știm care sunt aceste costuri. Eu am cerut în acest Consiliu Local, cum știți dumneavoastră, de 4 ori deja acest drept de control, care este prevăzut și de lege, și de contract, și de toate reglementările în vigoare. Acest drept de control îmi permite să verific și să știu care sunt costurile efective ale operatorului, ca să pot să am niște tarife care corespund cu aceste costuri. La ora actuală avem niște tarife care nu mai corespund cu absolut nimic. Sunt de, acum nici nu mai pot să vă spun, de 5 ori, de 10 ori, depinde de care, mai mari decât au fost la licitație, care a fost un simulacru de licitație în 2007, nu mai sunt bazate pe absolut nimic. Este normal, în momentul în care este o licitație, să vii cu o fundamentare și o estimare a costurilor. Dar apoi este prevăzut că în fiecare an sau cât de mult poți, verifici care sunt costurile efective și pe baza acestor costuri se fac anumite tarife. Tarifele care se fac la ora actuală nu au nicio legătură sectorul 1